Cum să pregătim mazăre acasă? Vă salut, prietenii mei gurmanzi! Astăzi o să vă arăt cât de ușor putem să pregătim o rețetă de mâncare de mazăre la noi acasă. Și astăzi nu o să folosesc carne pentru prietenii mei gurmanzi care au un stil de viață vegan sau care sunt în post. O să o facem fără carne. Haideți să vedeți cât de simplu puteți să o pregătiți. Încep rețeta. Toate ingredientele pe masă. Ingrediente simple, ieftine, la îndemâna oricui. Prima dată mazărea. Eu folosesc mazăre congelată. Dacă găsiți mazăre crudă, mai bine. Eu am o pungă, 500 de grame de mazăre congelată, o să vedeți cum o folosesc. O lingură de bulion, ulei pentru prăjit și aici avem un cartof, un morcov, o roșie, o ceapă mijlocie, un cățel de usturoi folosesc eu și condimente simple, sare, o linguriță de piper și o linguriță de fulgi de ardei sau dacă nu jumătate de linguriță de boia. O să vedeți cum le folosesc. Nu mai vorbim prea mult și începem să le tocăm. O să le tăcăm pe toate în cubulețe, iar ceapa o să o luăm și o să o tăiem și o să o tăiem mărunt. M-a terminat. Sebi, ține ceapa în apă, ține unde vrei tu, tot plângi. Luăm și usturoiul și îl tăiem așa mărunțel, îl tăiem aici cu țață ceapa, să stea și el așa, mai mic. Și acum ce facem? Cartoful, morcovul și roșia le tăiem aproximativ în cubulețe egale. Mâncarea trebuie să fie frumoasă, să aibă același aspect. Și luăm morcoviorul așa și în cubulețe mai mici. Vedeți cum le facem așa? Mai cubulețe mai mici. Am tăiat morcovul, acum tai și cartoful. Ce vreau să vă spun? Probabil această rețetă este puțin diferită pentru mulți dintre voi. Să încercem cartofi și morcov. O să vedeți ce gust frumos scoatem, ținând cont că eu astăzi nu o să folosesc aici nimic. Carne deloc, carne zero. Fac și cartofi, scot niște cubulețe frumoase așa, asemănătoare cu morcoviorii, vedeți? Tăiem așa cubulețe. Gata. Cartoful ce fac? Cartoful până îi vine rândul, îl luăm și îl punem aici în apă, să stea în apă. Trecem cu roșia bine spălată și o tăiem și pe ea în cubulețe. Așa. Spălăm puțin cuțitul, pentru că a rămas amidon pe el și mi-mi place să fiu curios, să tăiem fundul așa la roșioară. Și toate în cubulețe. Roșia pus aici. Strâng puțin la locul de muncă, prietenii mei gurmanzi, dau drumul la aragaz și începe rețeta. Aici, într-o cratiță la foc, o să adăugăm 4-5 linguri de ulei. Așa. Perfect. Îl lăsăm să încingă bine. Avem totul pregătit. Fiți atenți aici ce ingrediente. Cu puține ingrediente, ce mâncărică simplă și gustoasă o să pregătim noi astăzi, fără carne. Cei care doriți să puneți carne, carne de pui, carne tocată, de porc, de vită, tot ce vreți voi puteți să adăugați. Eu o fac pentru prietenii mei gurmanzi vegani și cei care sunt în post. Când uleiul s-a încins, luăm ceapa și morcovul și le adăugăm aici în uleiul încins. Uitați așa. Le amestecăm și le lăsăm aici ușor să se împrietenească. Fiți atenți, dacă morcovul are un timp de fierbere de 20 de minute, să zicem, dacă îl lași aici bine la prăjit, îi scoți un gust bun în ulei și plus de asta, el fierbe imediat. Da? Îl lăsăm la un foc moderat, eu le las la un foc moderat și acum nu mai am ce face pentru că totul este pregătit. Doar vreau să vă mai spun câte ceva. Am deschis bulionul, să l-am deschis. În cazul în care aveți mazăre proaspătă, o scoateți din teacă, o spălați bine și puteți prima dată să o opăriți în apă fiartă. Să o lăsați un minut, două la fiert, astfel când intră în contact cu bulionul aici, să nu se întărească mazărea și să fiarbă la timpul ei. Dar a mea este aproape gata, uitați, este congelată, este o mazăre foarte fragedă, cum mănânc așa. Deci nu are nevoie de opărit. Le-am ținut aproximativ 3-4 minute la foc moderat. Când ceapa a luat o culoare galbenă, aurie, frumoasă, înseamnă că este timpul să adăugăm bulionul. Fiți atenți, o lingură de bulion așa. La 4-5 persoane, mereu o lingură de bulion este de ajuns. Și le amestecăm. Le amestecăm astfel ca bulionul să pătrundă bine în morcov, în ceapă. Și imediat acum o să vă arăt, adăugăm și roșiile și cartofi. Ce vreau să vă spun? Punem și cartoful aici. Bulionul lăsați-l mereu să se prăjească bine aici, încet, încet, să pătrundă, să iasă mirosul de bulion prăjit. Astfel nu se acrește. Acum adăugăm cartofii și adăugăm roșiile. Și le amestecăm toate bine. Să pătrundă bulionul în toate. În cartof, în roșie, în morcov, în toate. Așa. Și le lăsăm aici, cum vă spun mereu, să se împrietenească, să schimbe gusturile între ele. Să vedeți ce mâncare gustoasă o să scoatem noi astăzi. Prietenii mei gurmanzi, dacă sunteți noi, dacă sunteți prima dată pe canal la mine, urmăriți la Sebi Acasă, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok.
Dați like și distribuiți rețeta cu prietenii voștri. Astfel, eu mă bucur de like-ul vostru și de distribuție și voi vă bucurați de rețetele mele și facem schimb pe schimb. Prietenii mei gurmanzi. Gata. Acum când vedem că s-a început să prindă ușor de fundul la cratiță, voi vă jucați mereu cu focul. Nici prea tare, nici prea încet, un foc moderat și le amestecați aproximativ 2 minute și ceva. S-a impregnat bine gustul de bulion în toate ingredientele. Aici îi dăm gust acestei mâncăruri. Și acum dau focul un pic mai tare și adaug apă rece. Astfel păstrăm culoarea și gust, le dăm un gust mai bun. Vedeți? Nu punem multă, așa. Am pregătit aproape 500 de mililitri la apă. Uite, le pun așa. Vedeți cât am folosit? Aproape 400. Dăm focul mai tare să înceapă să fiarbă. Îl acopăr cu un capac și îl lăsăm să înceapă să fiarbă. Și lăsăm să fiarbă până când cartoful este aproape gata. Când este aproape gata, adăugăm mazărea și la sfârșit condimentele și aici avem mâncarea noastră. Să vedeți ce mâncărică bună puteți să scoateți la voi acasă cu 2-3 ingrediente. Cartofiorii mei i-am provat. Au fiert aproximativ 15 minute. Vedeți că ei au fost tăiați foarte mic. Îi luați așa și îi probați. Când vedeți că sunt aproape gata. Mai au maxim de fiert 8-10 minute. Luăm mazărea și o adăugăm. Așa. Acum, fiți atenți, dacă este nevoie mai adăugăm apă și adăugăm apă fiartă. Vedeți? Mie mai îmi trebuie apă. Mai adaug apă să fie acoperit cu apă. Cam atât. Deci în total 550-600 de mililitri de apă. Și acum le lăsăm să mai fiarbă aproximativ 10 minute. Curățenia pe primul loc să fie și la voi acasă, prietenii mei gurmanzi. Vă mai are cuțitul, nu uitați, cuțitul și șorțul îl puteți găsi în shop la sebiacasă.com. Și săptămâna viitoare mai vin 3 modele de cuțite și o piatră de ascuțit foarte bună. Nimeni să nu mai zică că nu taie cuțitul acasă. Dacă nu aveți cuțite bune de la Sebi de acasă, că sunt cuțite japoneze foarte scumpe într-adevăr, eu o să vă învăț cum să ascuțiți toate cuțitele voastre la voi acasă într-un video viitor. Gata! Am lăsat să fiarbă până când cartoful este făcut, mazărea este făcută. Și acum adaug condimentele. Piper, sare, fulgi de ardei. Dacă nu aveți fulgi de ardei, jumătate de linguriță de boia. Le amestecăm așa frumos. Voi bineînțeles nu vă luați după cât am pus eu. Ingredientele după gustul vostru. Probați sarea, piperul. Alt ingredient, alt condiment foarte bun care merge aici și pun de multe ori. Chimion. Merge chimionul. Le mai las să dea 2 clocote și le lăsăm să se odihnească 5-10 minute înainte să trecem la momentul cel mai așteptat. Da? Folosiți condimentele după gustul vostru, o probați de sare, de piper înainte să o dăm jos de la foc și trecem să o servim. Nu o să vă faceți de râs cu nicio rețetă de-a mea, prietenii mei gurmazi. Voi probați cu încredere orice rețetă și vă spun că în fața la oricine o să triumfați ca Coca-Cola. Gata, am terminat rețeta. Fiți atenți, uitați aici ce frumos a rămas. Imediat o să vă arăt. Acum îmi pun în farfurie și trec la momentul cel mai așteptat. Fiți atenți ce frumusețe de platou am scos aici, cu puține ingrediente. Ia uitați, vedeți cartoful, cum a rămas întreg, cartoful, mazărea, toate au rămas întregi. Asta ne-a ajutat bulionul, pentru că spune, Sebi, bulionul întărește cartoful, nu îl întărește, îl face să nu se sfărâme. Pregătiți-o cu sare, piper după gustul vostru și condimentul care vă place și nu uitați unde v-ați aflat, sunteți iubiți. Nu vă faceți de râs nicăieri cu rețetele mele. O bunătate!